Bună tuturor, ăsta este primul meu canal de YouTube, se numește Red Fox. Pe acest canal vom posta diferite videoclipuri cu jocuri, Minecraft, The Forest, etc. Pentru început apăsați un like, un subscribe, dați de clonțopel și să distribuiți video la cât mai multe persoane. Stați să vedem pe unde luăm. Uite că am găsit și piatră. Sau? Nu. Oh! Da. Era să mă duc. Da, am găsit piatră. Stați, facem sticuri. Mergem și luăm și niște coal pentru început. Și după aia mai luăm diferite resurse. Hai că mergem pe aici. Am avea nevoie de un sat. Ar fi de folos, dar nu de acacea. Nu. E cam sărac. Mergem și luăm niște mâncărică. Mare critică i-am dat. Da, toporul dă mai mult damage. De ce totdeauna prefer să-mi iau sabie când pot să-mi iau topor? Toporul are atac mai mare decât sabia. Adică sabia are atac 5 și toporul are atac 9. Totuși, e topor. Și gândiți-vă, e de piatră. Stați puțin că nu-i calmea treaba. Facem aici un furnace, ne facem alea de mâncare. Că nu-i... Și mergem și mai luăm și niște băcuță. Vită. Ador vita. Au. Da, băi. Așa. Wow! Parcă zici că am avut notebook. Cred că vom merge în partea aia. Facem puține curățenii că e cam dezastru. Mai punem și asta la făcut. Da. Minunat. Hai că le luăm așa, le gătim după aia. Luăm și asta și plecăm. Vom găti mai după aia. Opa, ce vedem noi acolo? Pumpkin. Deci, trebuie să fie un sat prin apropiere. What? S-a văzut un zombie. Cred că pește prin apropiere. Sau un crater sau... Deci, vom merge, cred că în direcția aia. Cred. S-ar putea să dăm de... Oh! Opa! Ce-am găsit noi acolo? Mare bulan! Deci, cine vrea seed-ul, găsiți un comentariu. Cine le vrea, cine nu, ce problemă.
Și era să fac o nefăcută. Cred că voi rămâne aici pentru moment. Da, cred că aici mă stabilesc. Wow! Yo, ce mare. Vezi că e o leacă. Ui. Da, cred că vom explora pe aici, mă gândesc. Da, toată lumea știe satele de genul, e sat de câmpie. Vezi că arată bine. Mie îmi place. Cred că aici o să rămân. Da? Asta cred că e biserica. Cred. Sau? A, nu. Că e vorba și de versiune. Am găsit un buș. Nu, un budel, da. Cred că vom băga mâncare aici. Arată bine satul. Mie îmi place, voi ce părere aveți? Scrieți în comentarii. Hai că... Au. Era să-mi rup picioarele. Hai că arată bine. Arată bine. Uite ce frumos e. E mișto, mie îmi place. Da. Mie îmi place, arată bine. Chiar arată bine. Nu cred că are ferărie. Copchilule, trece în casă. Da, locul arată decent, arată bine. Tot furăm, nimic nu lăsăm. Oh. Locul arată decent. Adică mie îmi place, sincer. Satele de câmpie spre fratele mele. Cred că o dat un... cum îi zice? O dat un de ăsta... După mine, un pisicuța. Dacă vreți în videoclipurile apropiate, ne vom lua o pisicuță și un câine, bineînțeles, că altfel nu se poate. O, ce casă ciudată. Eu nu știu cum se spawnează așa casele și structurile. Efectiv are casa în pământ. What? Da, foarte ciudat. Tot e foarte huge. Da, în fine. Nu avem noi ce căuta, dar mă refer că spawnul e foarte huge, așa, e... Da, trecem mai departe. Vedeți că satul e destul de măricel. Adică e dublu. Nu are el fierărie, dar... E ok. Deci m-ar fi ajutat. Cu armurică, poate cu niște diamante. Dar cine știe? Cine știe? Mai explorăm satul cât îl explorăm. Și eu cred că ne stabilim. Da, nimic interesant de... Au. Aoleu. Stați să mai mănânc. Băgăm o vită suculentă. Scrieți în comentarii cui place vita. Mai ales aia făcută la grătar. Ok. Uitați puțin cum e casa asta. Deci, au. Uitați puțin. Cât e huge e. Cât de huge. Da, nu știu. Nu prea e nimic de văzut. Ne culcăm, ne băgăm la somn și revenim dimineața. Cred că ne vom stabili. Mă gândesc. Într-o costă de genul. Până ne facem noi casă și totul, și bază. Și tot. Dar nu știu să mă stabilesc. Au. Nu știu să mă stabilesc. Ori mă stabilesc în apropiere, că vreau să-mi fac casa undeva acolo sus pe câmpie. Dacă mă voi stabili într-o costă de asta. Și da, cred că o să fac casa pe aici. Bine că avem de nivelat. Dar cred că ne stabilim într-o costă de asta. Stați să luăm asta de aici. Vedeți că satul arată bine, să știți.
Da, cred că aș instabile. Eu nu înțeleg ce logică au blocurile astea puse când ocupă atâta loc. Bine, mă gândesc, cred că e pentru design. Mare parte. Îl punem și noi pe aici, în fine, ca să nu ocupe loc. Și acum ne punem crafting table-ul, furnace-ul și tot ce avem noi. Toate catrafuzele. Vreți să vă mint, locul arată fain. Adică arată bine. Arată nice. Da. Aici cred că o spunem majoritatea chestiilor. Nu prea avem nevoie de mic. Da, cred că o să ne luăm de casă. Sau stai puțin. Am văzut că era pe aici o grădină. Vedem ce are. Cred că are nu morcovi. Sau? Nu are țelină. Nu. Ba da. Nu, sfeclă. Sau ce asta? Da, cartofiori. Morcovi. Am zis eu că are și morcovi. Furăm totul. Așa frumos. Luăm și composterul ăsta. Nu are nevoie. Și ne facem a nostru. Grădinuța noastră și tot. Avem și multe altele. V-ați că să mă văd la cu cel care treabă cu versiunea asta. Cu launcherul. Că nu am asta cu stulița. E un lucru foarte șmecher, foarte fain. Dar nu l-am. Hai că am pus asta la punct în fine. Să vedem puțin de lemn de astea. Nu prea aveam noi copaci prin zona, dar o să plantăm. Să-mi ziceți dacă vă place videourile cu Minecraft, că o să mai postăm. Acum nu știu. O să postăm zilnic. Eu încerc să postez zilnic. Depinde și dacă vă place. Dacă vă place, lăsați un like și un subscribe și distribuiți la câte mai multe persoane. Haide. Da, nu mă chinui, eu cred că pun așa. Da. Da, nimic nou. Cred că o să iau niște lemn și cred că mai revin după aia. De câmpie, e genul meu de sat preferat. Adică e... Eu... Băi! Ce cauți în patul meu? Dă-te jos, dă-te jos. Bă, ești afară. Unde ești? Du-te la tac. Du-te la tac tu. Eu zic că te-am la de urechi. Du-mă la dânsul. Da, nimic interesant, nimic wow. Cred că mergem să mai luăm lemn, puțin lemn, sau mergem să explorăm. Cred că voi începe să explorez videourile viitoare. Și în videourile viitoare voi face și casa și... Adică o să mă apuc de casă. Nu știu dacă o să termin casa în video viitor. Dar video viitor vreau să merg pe explorat mai mult. Și după aia să fac un video anumit pentru casă și toate astea. Dar acum știam ce vreau să fac. Cred că mă duc puțin la minat. Aici ar trebui să găsim iron la suprafață. Cupru, coal. Uitați acolo coal și... Opa. Da, cred că e din altă parte. E puțin cam enervant să iau de aici. Uite aici. Ui.
Uite cupru. Ne vom face unelte, armură. Față că armura de cupru când a creat-o cei de la Minecraft, ea este între, mă gândesc, este între asta, între piatră și fier. Nu-i nici rea, dar nici bună, adică e pentru început e bună. Eu tot vă recomand dacă puteți vă faceți. Eu vă recomand să vă faceți din prima, dacă puteți, cea de iron, pentru că e mult mai bună. Aoleu, de să-mi fac și scut. Poate găsesc și o bucată de fier, nu? Alo? Găsesc? Haideți. Sau? Că mi s-a părut că am văzut. Poate... a început și melodia asta așa frumoasă. Hai. N-aș mai vorbi și am ascultat melodia asta așa frumoasă. Ce liniștitor. Ador genul ăsta de melodie. Unde este... Unde este... mai era ce bucată? Haide bă, să mai găsesc o bucată. Mai era și acolo. Sau? Nu. Sau? Nu. Cred că trebuie să mai iau niște coal. Una cam puțin. M-am grăbit să iau cuprul ăsta. Așa facem și XP. Anyways. Da. Cred că explorăm toată insula asta. Vedem ce mai găsim. Dar nu se poate să găsim o bucată de iron. Dacă am găsit... Dacă am găsit cupru și coal, găsim și o bucată de iron. N-are cum. Și cât mai este și încolo. Încolo. Nu, what? Nu cred că merg pe insula asta, aia la altă. Că n-am găsit nimic aici. Nu, n-am găsit. Ar trebui să găsim... Ce este? Vedem ce costă. Cred că e un fel de peșteră. Mă gândesc. Nu vreau să mă afund prea mult. Deși hai să intrăm puțin. Măcar o bucată de iron să iau. Și pe aia plecăm. Nu mi-am făcut torțe. Saileu. Da, asta fac imediat. Îmi fac imediat. Avem Optifine, bineînțeles. Bă, nimic. Fii bine. Dă o bucată. Frate, o bucată de iron. Nu găsesc. De fapt, nu, trebuie să fie, da. Aoleu. Ulea că mai... ba da. Ba da. Am găsit. Da, cred că la masă și plecăm. Momentan nu vreau să mă afund prea mult în... Nu. Da, cred că vom pleca. Nu. Aoleu. Nu vreau să ne afundăm prea mult în... Da. Prea mult în peșteră. Da. Prima dată m-am gândit să postez direct de pe o hartă care o am deja jucată. Aoleu. Și deja evoluată. Și am mult mai multe chestii, casă și tot, dar am zis că bă, ar fi mai mișto. Pentru început de serie mult mai ca lumea. Să începem de la zero. Mai luăm niște cărniță. Bă, pentru noi, nu pentru băcuțe. Știu că nu o să ziceți dar de ce ai luat toate văcuțele? O să ai nevoie de vaci pentru mulțiri și găini, bineînțeles. Dar noi avem deja în țarc. Acolo. Parcă casa era încolo. Da, cred.
Dacă nu e problemă, ne dăm teleport și tot. Da, nu. Am vrut să mă prezint, dar n-are sens. Da, aici trebuie să fie. Bă, da. Ba da. Așa trebuie să fie. Da, uitați. Oh, era să mă duc. Da, cred că îndată o să închide video. E destul pentru primul episod. Dacă vă place videourile cu Minecraft, voi face videoclipuri, da, mai lungi. Punem ăsta la făcut. Așa, și cred că mai facem unul. Sau nu. În fine. Da, punem asta așa, pac. În fine, că bine, este un pic de dezordine, vă nu băgați în seamă. O să facem noi mai încolo mai multă curățenie. Stați liniștiți, o să am casă organizată, tot ce-mi trebuie. Acolo am pus ăla, stați că e prea mult să iau măcar să iau jumate să pun. Facem jumătate. Cred că îmi fac armura și după aia cred că închid video. Stați puțin. Ne facem scuze. Am lemn? Am. Furăm și noi puțin. Furăm și noi câteva bucăți de lemn. Da, avem destul. Ehe, ce manevră am făcut. Ne facem scut. Cred că e mult mai bine cu scut. Da, e mult mai bine. Unde? Torța? Stai puțin. Mi-am aruncat cumva torța? Ce-am făcut? Mi-am aruncat torțele. Nu? Sau? Păi ce-am făcut? Mi-am aruncat torțele. Na, bro, na. Ofuleț. Da. Da, cred că aștept să fac armura asta și... Am lucru până atunci. N-am ce face. Haide! Da, până se face... Da. Pentru început îmi fac armurica. Oh, doamne, pune... Eu craftam altceva. Ieși afară! De la mine în casă. Oho, avem și de aici. Pantalonaj. Pantalonaș. Avem pentru chestplate? Nu avem, sau? Sau? Ba da, des avem. Da, des avem. Facem frumos chestplate-ul, ne facem. Doamne. Ce vreau eu să craftez aici? Mă credeam că aveam moduri. Da. Facem și uneltele imediat. Facem bitex-ul. Săbiuța, stai că era să fac de așa. Săbiuța. Și... nu mai trebuie toporul. Da, facem imediat și toporul. Da, acum. Acelea. Avem așa. Acelea pickaxe. Aceea sabie. Târnacop. Și topor. Astea le aruncăm. Nu-mi fac din cupru, că nu-i nevoie. Lăsăm ăsta la făcut. Vedem ăla ce cu ferma. Da, momentan o strâng, vreau să o lăs să crească. Și cred că aici vom închide video. Da. Cred că aici vom închide și video. Dăm așa un F5. Bună tuturor, eu am fost Red Fox, ăsta a fost primul meu video. Dacă v-a plăcut ce am făcut, dați
un like, un subscribe, un share și eu v-am pupat. Pa!